Bună, dragii mei, eu sunt Meme și astăzi vă întâmpin din nou cu același mesaj puternic. Sunteți minunați, să nu uitați acest lucru. Fac citirea pentru vibrația zilei 20. O vibrație fantastică, așezată sub o energie feminină, sub iubire, sub simțire, sub trăire profundă. Avem în tarot Judecata, această carte superbă, în Lenormand, Arcana 20, Grădina, dar și Trifoiul, care este 2. M-am trezit astăzi cu un gând, recitând în minte, atât cât îmi mai aminteam dintr-o poezie pe care am studiat-o și am învățat-o în liceu, de-a lui Federico Garcia Lorca. Verde que te quiero verde. Verde viento, verde ramas. În traducere ar fi ceva de genul verde, ce mult te iubesc verde, verde vânt, verde ramuri. Să citiți poezia, evident, dacă doriți, s-ar putea să găsiți mesaje acolo în ea, dar eu, dimineață, m-am trezit cu această idee în gând, verde, verde. Ia uitați ce este aici, verde. Iubire profundă. Balada somnambulă. Parcă se numește. Balada sonambulo. O știam eu. Deci balada somnambulă ar trebui să o găsiți dacă vă ajută. De ce v-am spus acest lucru? Nu pentru a poza în deșteaptă, ci pentru a vorbi despre verde, pentru ca voi să înțelegeți cum funcționează semnele Universului, coincidențele care sunt sincronicități, cum sunt legate lucrurile de noi atunci când trăim conștient și când vedem așa lucrurile în ansamblu, pentru că un lucru duce la celălalt, ceva ce nici n-am luat în seamă într-o zi, poate avea o influență extraordinar de mare ulterior. De aici și proverbul, buturuga mică răstoarnă carul mare. Judecata, renașterea profundă, trezirea sufletului, trezirea spirituală. Karma își face prezența simțită. Învățăm din lecțiile oferite de trecutul nostru, învățăm de la cei din jurul nostru. Învățăm iubirea, conștientizarea de sine, iubirea profundă, ne apreciem, ne învățăm. Ne conectăm cu noi, implicit cu divinitatea. Noi suntem divinitatea, fractalei conștiinței supreme. Suntem unul și același, atât că la o scară 1 la 7 miliarde sau cât suntem, da? Trifoiul, șansa renașterii, șansa revenirii, șansa iubirii, dar începem de la sine. Grădina, familia, aproapele, iubitul, iubita, oamenii dragi, societatea, lucrurile care ne plac, lucrurile pe care le iubim. Și la un nivel mai mistic avem așa 4 elemente în planul fizic: apă, aer, pământ, foc. Al 5-lea suntem noi, în corpul nostru de lumină, eterul, conștiință supremă, propagată în plan fizic, material, în carne și oase. Prin noi experimentează deopotrivă divinitatea totul și apoi se întoarce la nimic și înțelege cât de important este și omul înțelege cât de important este. Înțelege că poate să alerge după tot. Înțelege că dacă nu se uită la șansele din viața sa, va crede că are ghinion. Înțelege că există o pornire în viață transmisă de neam, de-ai noștri, de strămoși, că este o puternică conexiune cu strămoșii aici, că vorbim transgenerațional de tipare și de lucruri pe care le avem de lucrat, le avem de remediat. De ce eu pentru neamul meu?
mi-ați putea spune. Pentru că m-am născut în neamul acesta și la un nivel înalt de conștiință am știut ce fac. Mi-am dat acordul. Judecata în etalările de iubire înseamnă suflet pereche, revenirea acestuia. Șansa ca sufletul meu pereche să revină. Haideți să vedem mai departe. Verde, ce mult te iubesc. Verde este chakra sufletului, a inimii, care se deschide, da, la nivel spiritual. Salturi evolutive în conștiință, înțelepciune, compasiune. Este o carte a Scorpionului. Amintiți-vă că vă mai spun, din întuneric vedem lumina. Lumina nu poate fără întuneric, întunericul nu poate fără lumină. Este vorba despre echilibru, dar noi suntem tridimensionali, deși aș putea să spun că am fi quadruplu dimensionali, pentru că avem și volum. Suntem făcuți din 60, 70, 80% apă. Casa 11, casa adunărilor, casa prietenilor. Aici grădina înseamnă petreceri, întâlniri cu prietenii, cu cei dragi, cu cei cu care nu m-am văzut de mult. Șansa de a mă reconecta cu oamenii pe care îi iubesc. Șansa de a mă conecta cu oameni noi care vin în viața mea, dar care sunt asemeni mie, pentru că eu am urcat o treaptă în conștiința mea, am devenit mai înțelept, am lăsat în urmă durerea, o transmut, o alchimizez, învăț, înțeleg de ce mi s-au întâmplat anumite lucruri și le pun în geanta mea, aici în cuferul meu de valori, pentru că sunt adevărate comori. Casa 11 este casa vărsătorului, este altruismul, umanitatea, suntem toți egali. Măi, dacă în mine există divin și în tine există divin. Da, tu ai manifestat liberul arbitru într-o direcție care pe mine nu m-a ajutat și care mie mi-a făcut rău. Dar tot divin ești, tu tot la echilibru trebuie să ajungi. Poate ai nevoie, poate felul în care tu te comporți este de fapt un strigăt de ajutor, pentru că subconștientul îți blochează clarviziunea, valorile. Ocazii sociale, șanse de întâlniri în grupuri mari de oameni, participarea la niște evenimente sociale de unde să se poată produce această vindecare puternică aici în suflet. Să parcurgem, mereu vreau să le scurtez, dar n-am cum. N-am cum nici să mușc limba, să vorbesc mai puțin, pentru că ori facem treabă, ori nu mai facem treabă. Relație, plan material, plan emoțional. Chiar sunt și eu curioasă ce ne mai apare astăzi. Mi-a amorțit un picior. Vedeți că picioarele noastre sunt precum copacii, pentru că tot vorbeam de ramurile verzi ale lui Garcia Lorca. Picioarele noastre sunt rădăcinile noastre aici pe pământ. Neamul, ceva frumos alături de familie sau o reconectare la nivel de familie sau o reconectare ancestrală, niște premoniții, ceva, poate visați pe cineva care nu mai este printre noi și vă transmite niște mesaje importante, vreun prieten, cine știe. Uite la nivel de relație, verde, ce te iubesc, verde, asul de cupe, spânzuratul, ia uitați, energia feminină și 8 de spade. Cineva te-a ținut blocat aici, dar este momentul să te deslegi la ochi. Judecata înseamnă clar vedere. Văd clar situația acum, dau noroiul jos de pe ochi, mă șterg, mă curăț și văd lumina, lumina e a mea. Eu sunt lumină, dar și întuneric. Din nou spânzuratul, o situație care a fost blocată acum se deblochează, se reia o situație, dar la un nivel mai înalt și spânzuratul are aceeași
poveste ca și a judecății, cumva este tot o carte spirituală. De fapt, tot tarotul este despre spiritualitate și despre planurile de conștiință ale omului. Dar judecata înseamnă evoluție, renaștere, în timp ce spânzuratul înseamnă o pauză care te pune să reflectezi, te îndeamnă să reflectezi asupra evenimentelor, astfel încât să poți vedea problema în toate aspectele ei, din toate unghiurile ei. Regina de monede este echilibrată emoțional. Regina de monede este vraciul cu plante, este cea care știe și înțelege taina pământului și care are rădăcinile adânc înfipte în pământ și este din nou îmbrăcată în verde. O iubire stabilă vine sau revine. Persoana la care voi vă gândiți acum poate renaște, poate ieși din blocaj și poate face pași înainte către voi cu iubire și stabilitate, pentru că am asul de cupe și delfinii aici. Pentru cei singuri, într-o adunare, atunci când decideți să ieșiți din universul vostru, din viața voastră, din rutina voastră, puteți merge către un loc, către o adunare, în familie, la prieteni, etc. și cunoaște iubirea. Trifoiul vorbește despre șansă. Despre o șansă. Cineva mă cheamă undeva și fix acolo se face că am întâlnit omul potrivit sufletului meu. Am vrut să zic busuiocul, dar nu știu de ce. Poate pentru că este verde. Pusnicul. Ieșim din izolare și pusnicul este carte spirituală. În sfârșit văd lumina de la capătul tunelului. Dacă am stat retras atâta timp, uite, văd direcția, este cartea stelei. Vărsătorul, guvernat de Uranus, care înseamnă electricitate. Vărsător, care în tarot înseamnă steaua. Și ia uitați ce are aici la gât. O stea. Îmi asum viața, îmi asum direcția. Direcția mi-o fac singur. O văd. Știu acum ce am de făcut. Cineva cu alură din asta spirituală, cineva înțelept, poate veni acum către voi. Sau omul pe care voi îl așteptați, cu care așteptați să vă reconectați și acum se poate, dacă și el decide să facă lucrul acesta, vine, dar curat și spășit și înțelept către voi. Asul de bâte. Renaște o mare pasiune a vieții voastre, să știți. Iubirea vieții voastre. 10 de bâte. Cineva care a dus multe, cineva care a încasat multe de la viață. Este o evoluție, un sfârșit, dar și un început aici. 1 și 0. Rescriu povestea mea de iubire alături de iubirea vieții mele. Wow! Wow, wow, wow! Cineva are legătură cu 10 luni, 10 ani. Cineva posibil să aibă copii sau cineva să aibă foarte multe responsabilități. Cineva să se elibereze de niște responsabilități și acum să fie disponibil să reia legătura alături de voi, cu voi. Patru de bâte, petrecere, uniune, întâlnire. Aveți o șansă în față, șansă formidabilă să vă întâlniți, marea dragoste, marea pasiune a vieții voastre. Nici nu mai continui, nu vreau să bruiez. Ce-ai făcut de mâna omului de multe ori se numește lucru manual. Este momentul să lăsați furia deoparte. Se curăță o karmă de neam a furiei. Furia, să știți că are ca și corespondent anatomic, dacă am putea să o numim așa,
Ficatul acumulează furia și nu o transmută. Și de acolo toxine. De la ficat se dezechilibrează hormonal și tiroida și câte și mai câte. Deci ficatul. Ceva din copilărie, ceva din neam. Aveți ocazia să curățați ceva ce are legătură cu neamul, cu familia. O reuniune, vă împăcați cu familia. Vă împăcați cu cineva din familie cu care vă doriți de foarte mult timp să vă împăcați. Mai departe, planul material, 10 de spade, regele de spade, steaua, roata destinului. Lăsați deoparte grijile și neajunsurile. 10 de spade vorbește despre toate încercările, probele și nereușitele voastre de până acum și rescrierea acestora. Vedeți că aveți 10, 10, 10. 10, dragii mei, este numărul matricei planetare în care trăim acum. Pentru cei care sunt interesați de spiritualitatea al Matrixului. Iar aici voi spuneți, dacă tu mi-ai dat până acum povestea ta, eu rescriu și îmi iau puterea creației în propriile mele mâini și fac cum vreau eu, știu că pot. 10 de spade înseamnă sunt la un capăt de drum, dar mi-o asum, merg mai departe pentru că am experiență, mă detașez de lucrurile care n-au funcționat până acum, nu plâng de milă, nu îmi plâng de milă, ci știu că pot, clar, obiectiv, merg înainte, steaua. Văd limpede direcția pe care trebuie să merg și știu că acesta este drumul meu. Acesta este drumul meu. Foarte mulți dintre voi ieșiți din această sferă de blocaj și fie o luați de la început într-o direcție, fie reluați o șansă, fie aveți acum o șansă să o luați de la început. Nu o risipiți. Pentru că este noroc, este drum norocos pe care îl aveți aici. Este o ocazie poate unică să faceți ceva bun cu viața voastră la nivel financiar. Aceste cărți pot însemna și câștig la loto. Bine, să ne calmăm, știu. Așa ca idee. 3 de bâte. Primesc veștile pe care le aștept și devin magicianul propriei mele vieți și știu că am puterea să merg mai departe. O carte de acțiune, merg mai departe. Așteptam de foarte mult timp niște răspunsuri care vin. Asta este momentul meu, asta este șansa mea să schimb lucrurile și să merg acolo unde știu eu că pot. Ies din a fi o victimă, ies din a îmi plânge de milă. Am ajuns la sfârșit de drum, gata, este de ajuns, de acum înainte pot, nu mai sunt eu la mâna celorlalți, ok? Respect comunitatea, respect societatea, dar mă detașez de ea prin a înțelege că pot și mă echilibrez. Mă echilibrez. Cumpătarea vorbește despre diplomație. Să vă uitați la vibrația zilei 14 dacă doriți să vedeți ce s-a întâmplat atunci, pentru că are legătură cu această zi de 20. Nu știu de ce, pur și simplu. Veți vedea voi, dacă aș ține minte, Doamne, toate lucrurile sau de ce spun când spun, mi-ar bubui capul. Văd aici niște morcovi, beta-carotenul sau ceva portocaliu, poate aveți legătură cu ceva portocaliu. Portocaliul în cărțile acestea înseamnă energie, da? Am portocala care simbolizează energia, care simbolizează vitalitatea și acel soare cu acel simbol de fecioară. Trag linie, îmi fac calculele și pornesc încă o dată către ce-mi doresc sau o iau de la început pentru că știu clar că voi reuși. Da. Regele de bâte și se repetă roata destinului. Sunteți în fața destinului vostru și uite că are legătură cu portocaliu. Primiți o veste din străinătate sau vă mutați în străinătate. Primiți o ofertă de serviciu din străinătate sau veți lucra poate pe cont propriu, remote, de la distanță.
Cine știe? Hai să iau și aici o carte. Deși azi mă cam supără setul ăsta. N-a fost el așa poznaș. Cine știe? Ia, ce a ieșit primul? Casa. Vă relocați. Puteți să vă relocați sau să vă cumpărați o casă într-un alt oraș față de cel în care stați. Văd Grecia, nu știu ce legătură are, poate unii dintre voi. Văd Italia, nu știu ce legătură are, poate unii dintre voi. În nord sau ceva ce are legătură cu nordul. Nu este limitat doar la asta, da? Și iubirea. Casa pe care mi-o doresc de foarte mult timp acum devine a mea. Semnez actele pentru o casă sau reușesc ceva ce are legătură cu casa mea, reușesc să-mi echilibrez casa, reușesc să mă implic în casă, cineva vine și se implică în casă în sfârșit. Aștept eu în comentarii ca să lămurim povestea. Uite, aici am pus mai multe. Asul de monede. Foarte bun. 7 de cupe, 5 de cupe, diavolul și 9 de cupe. Păi între ceea ce vă doriți voi stă frica voastră și gândul vostru, teama de a merge mai departe. De ce? Pentru că am fost rănit în trecut. Dar mie nu mi mai trebuie nimic, mie mi s-a luat de tot. Aici este și o lipsă de încredere în oameni, pentru că asta înseamnă oameni, dar nu mai vreau să văd pe nimeni. Mie nu mai trebuie ajutor de la nimeni. Dacă era conceput sistemul în care trăim să fim singuri, nu am fi fost atât de mulți acum în viață. Nu este așa. Asta este o vibrație joasă. Asta este o gândire limitativă care stă așa de-a curmezișul perpendicular cu a fi înțelept, cu a înțelege mai multe lucruri, cu a merge înainte. Asta înseamnă că vreau multe sau am vrut multe și am primit nimic. Poate n-am ales ce trebuia. Sau trăiesc cu alegerile mele pentru că durerea mea mă dezleagă de convențional și de codependență și de control. Poate am văzut că lucrurile, dacă sunt controlate de mine, de orgoliul meu, de mintea mea și eu le vreau doar într-o anumită formă, ele se pot face diferit. Pentru că dorințele mele de fapt devin realitate întotdeauna. Dar nu știu ce înseamnă asta, pentru că trebuie să cobor mai mult în suflet, să mă duc mai atent în psihicul meu, să fac conexiuni mai puternice. Aici mai poate însemna că cercul meu de prieteni m-a dezamăgit, familia mea m-a dezamăgit, etc. Ei, pot rescrie. Oamenii nu sunt toxici, relațiile devin toxice, pentru că ambii oameni hrănesc o relație. Imaginați-vă că relația, da, e în doi. Deci e bilaterală, da? Dacă trage unul, pune presiune aici, intră în dezechilibru. Dacă trage celălalt, la fel. Deci noi hrănim amândoi relația și relația asta, cu cât stă mai în echilibru, cu atât suntem amândoi mai relaxați. Diavolul nu este o carte rea, v-am spus, este o carte de putere, cum îmi exercit liberul arbitru. Ei, cineva aici a impus o voință, iar celălalt a rămas și s-a uitat, adică n-a prea avut niciun cuvânt de spus, dar aceste lucruri se pot schimba pentru că acum e liberul arbitru. 9 este capătul de drum, 10 înseamnă că o iau de la început. O ofertă stabilă. Ceva concret. Dorința mea de data aceasta primește ceva concret. Este palpabilă, este tangibilă. Devine realitate. O văd, se manifestă. Vorbesc mult. Știu, dar îmi place să ajung la rezultat. Regina de monede. Știu cine sunt. Uitați voi aici cum ajunge regina de monede la a înțelege că ea este importantă, este o vibrație, da? Că poate avea tot ce își dorește. Împlinire, abundență, emoție de suflet. Poate trebuie să fie un pic mai realistă. Regina de monede o fie mama răniților, dar este și realistă.
nu se duce cu mintea pe pereți, adică ia lucrurile pas cu pas, nu se avântă cum face vibrația diavolului, când totul este pasiune mistuitoare. Magicianul. Judecata și magicianul înseamnă de la capăt, în direcția potrivită ție. De la capăt, pentru că poți. Renașterea, poți. Poți. Aici vă văd împliniți financiar. Atenție la plămâni. O energie feminină din familia voastră va avea nevoie de ajutorul vostru cu niște bani. Sistemul limfatic, atenție la sistemul osos de asemenea. Mici provocări le avem zi de zi. Mai iau o cărticică aici. Ghinionul. Înțeleg că alegerile mele mi-aduc ghinionul. Aici ghinionul se suprascrie cu șansa. Șansa. Șansa să reconstruiesc viața. Șansa să mă redefinesc complet și total. Amintiți-vă, Jupiter în berbec. Jupiter în berbec. Pentru cei interesați, puteți citi despre asta, puteți verifica ce anume înseamnă. Cărticelele verzi, ca să nu mai lungesc eu clipul aici. Curaj, să o iau de la început. 13, transformarea, moartea. Curaj ca după sfârșitul acesta, pe care eu l-am văzut fatal, să o iau de la început. Pentru că înfloresc. Abia de acum începe pentru mine viața. Pentru unii dintre voi revine acest om important din viața voastră. Pentru alții dintre voi, evident, nu revine. Dar acum veți ști adevărul. Veți ști dacă ați pierdut timpul sau nu. 5 de cupe. Și veți opri acest tipar și veți merge mai departe în echilibru, pentru că puteți. Aici am timus. Glanda timus, care este un centru important energetic pe care îl avem în corp, care vorbește despre faptul că sunteți foarte, foarte, foarte lipsiți de energie, dar de energie cosmică, vitală, pentru că v-ați lăsat prinși în energia joasă a diavolului, adică în durere, în treburi din acestea foarte lumești. Iar aici judecata spune, măi, tu nu ești numai corp fizic, nu ești numai numele și prenumele tău, nu ești numai serviciul tău, mama, tata copilului tău, copilul părinților tăi. Tu ești suflet. De sufletul tău cine are grijă? E o trezire spirituală. E o trezire spirituală. Hai să vedem ce spun talismanele, dar nu înainte de a menționa semnele astrologice. Avem Fecioară, toate semnele de foc. Iese în față Săgetătorul. Avem Pești. Avem Gemeni. Avem Capricorn, toate semnele de apă. Avem Leul. Evident, nu ne limităm doar la acestea. Aici avem Leu, Săgetător, mult foc, Săgetător, Săgetător, Berbec, Săgetător, Vărsător, Gemeni, Gemeni. Energie de... fabulos! Gemenii și Săgetătorul sunt axa cunoașterii. Gemenii cercetează, iar Săgetătorul ajunge foarte repede la o concluzie fără a cerceta. Deci aici aveți nevoie să cercetați ceva. Aici veți începe ceva care se va extinde pe foarte mult timp. Cred că unii dintre voi cumpărați pământ. Foarte bine. Pământul acesta poate să producă foarte mulți bani în viitor, fie el de sine stătător, fie prin agricultură. Grădinărit. Plantați ceva acolo.
Iar la partea de sănătate sau stare emoțională avem Capricorn, dar nu numai, Gemeni, Fecioară și Taur, Pești, Capricorn, Scorpion. Talismanele. Miracolul din nou, steaua. Drumul vostru, sunteți creatori, măi, suntem parte din divinitate, ancora, ne facem viața singuri, suntem stabili. Când ne iubim pe noi și ne respectăm pe noi, aveți nevoie de un pic de relaxare. Uite, steaua, direcția noastră este aici, se închide o karmă. Învățăm ceva din asta, dăm la o parte lucrurile care nu funcționează, învăț din greșelile mele, le repar sau le înfrumusețez. O relație se repară aici, o relație de iubire se repară aici, pasiune. Aici am Capricornul, poate fi și energia diavolului, ies din energia diavolului de data aceasta, energia masculină este cea care a făcut un ocol, un moment perfect sincronizat, atenție la semne de la univers. Universul suntem noi, semnele sunt de la noi, de la un nivel de conștiință înaltă, la forma noastră de conștiință înaltă. Un cadou primiți aici, ca focul cosmic, fii cu focul cosmic, fii creatorul tău, transmută emoția în creație, amasul de bâte aici, fii propriul tău creator, Ca, foarte interesant. Inițialele B, E, A, K, AC, mă apuc să cos ceva, să repar ceva. Uite, o situație se transformă, se repară, devine frumoasă, în iubire, cu iubire. Mesaje pasionale aici. Revenirea unor mesaje, reluarea unei conexiuni. Cu sufletul în prima fază și apoi mai vedeți voi. Vă mulțumesc tuturor, vă îmbrățișez ca de fiecare dată, să fiți sănătoși și să fiți bine. Pa, pa!